lumea, bine m-am găsit la un nou episod din Minecraft, o nouă serie, să zic, din Skywars. De data asta am început mai așa, fiindcă nu l-aveam deschis. Oh shit! N-aveam șanse să scap. Adevărul spune totul. E o mapă destul de faină. Ia uite gândire! Goieni! Are gândire cu power. Dacă aș putea să... Bug yourself. Nice. Da, avea iarăși bug-ul, de să nu îl raportați, fiindcă avea hack, nu avea. Dacă nu mă credeți nici pe mine, hai serios. 2, 3, gata. Așa. Azi o să apară, poate, dacă sunteți voi șmecheri, GTA 5, poate. Dar sigur, bine, nu chiar sigur, o să apară CSGO. Evident GTA 5 dacă mai am eu chef să-l filmez. Perfect, am eliminat pe cei din jurul meu și acum vă fac liniști podul. Stăm frumos. Ce faci, tătuțu? Opa, boss! 2 dintr-unul! Mamă. Așteptam să moară. Sunt mai noob, deoarece, da. Am mai jucat Minecraft de ceva timp. Haș. Nice. Good work. Hop. This girl is fucking shit. Ghișe! Rect în cetișor, ușor. Nu mi-a luat toate chesturile. Hop, luat ăsta l-am luat, ăsta nu. Băi, dacă mă duceam cu astea peste ăla... Is noob. You fucking shit. Să nu știe de unde am notificat. Hai! Câine prost. Hai! Câine prost. Fucking shit, sucking deep. Haș. Ai de capul meu, ăla e bună sniper. Ceva golden apple, fuck. Hop. I need the fucking sucking dick. Hop, așa. Boss. Perfect. Haideți. Hai cu curaj. GG!
Master Gun. Mama, a fost chiar mai numai bani. Ok, ce să mai băgăm una? Ok, mai băgăm asta să ne cumpărăm aici. Ne ajunge? Ok. Cred că am băgat pe tine. Nu? Ok. Cream că am băgat de fapt pe mine. Mai jucăm una și după aia încheiem și noi. Să nu prelungim. Oh my fucking god, câte ouă. Eu is bun cu ouăle, dar tu is... I speak English. What did you do, my chicken dick? Mamma mia. Pum. Cu talent! Ce faci, man? Sac, se bate a doi. Loc pe asta frumos. Hai, păi ca în acest episod, uitați un like, subscribe și la revedere.